Bună seara, sunt Tatiana Nastas și vă prezint jurnalul de noapte. Iată câteva subiecte. O moldoveancă a fost rănită în explozia de ieri de pe o autostradă din Bolonia. Femeia a primit îngrijiri medicale la spital și a fost ulterior externată. După Ilan Șor și Marina Tauber, s-a luat de jurnaliști, primarul de la Jora de Mijloc a încercat să alunge cu o mătură ziariștii prezenți la un protest la Orhei. Trupurile neînsuflețite ale moldovenilor decedați în accidentul din Caluga sunt transportate în Moldova cu o mașină specială. 4 dintre cei 8 răniți vor ajunge acasă cu trenul. Un bărbat de 45 de ani a murit în timp ce muncea la o fabrică de cablaj din capitală. Acesta avea probleme cu inima, susține poliția. O moldoveancă a fost rănită în urma deflagrației de ieri de pe o autostradă din Bolonia. Femeia a primit îngrijiri medicale la spital și a fost deja externată. Între timp, pe internet au apărut imagini noi cu momentul accidentului care a provocat explozia. Potrivit Ministerului de Externe de la Chișinău, printre cei 68 de răniți în urma deflagrației din Bolonia este și o moldoveancă. Aceasta s-a adresat la un spital din regiune, iar după ce a primit îngrijirile medicale necesare, a fost externată. Responsabilii de la minister nu ne-au putut oferi detalii despre identitatea femeii. Între timp, în presa din Italia au apărut imagini cu momentul accidentului care a provocat explozia. Din ele se vede cum autocisterna se deplasează pe autostradă, iar la un moment dat se izbește de un camion aflat în față. În acel moment izbucnesc flăcări uriașe. Oh, Madonna. I like to watch this on TV. Șoferii care au observat ce s-a întâmplat au oprit imediat și s-au ținut cât mai departe de locul deflagrației. Incidentul s-a produs ieri în jurul orei 15 pe șoseaua de centură în apropiere de aeroportul din Bolonia. La scurt timp, pe rețelele de socializare au început să apară o mulțime de înregistrări video care au surprins momentul exploziei. Între timp, bilanțul victimelor a fost revizuit, iar potrivit autorităților, în urma exploziei, o persoană a murit. Ieri se vorbea de 2 oameni decedați. Din cauza deflagrației, o secțiune de pod s-a prăbușit, iar ferestrele unor case din apropiere au fost distruse. Anchetatorii urmează să afle cine se face vinovat de accident. Incident mai puțin plăcut la un protest organizat de Partidul Șor la Orhei, o jurnalistă de la postul Radio Orhei a fost bruscată de primarul comunei Jora de Mijloc. Cu o mătură în mână, Marina Tauber a încercat să alunge ziariștii de la manifestație. Cei de la Radio Orhei au depus o plângere la poliție, iar ONG-urile de media îndeamnă Procuratura Generală să se autosesizeze. La, dar de ce? De ce interziceți unui care cu sor? Dumneavoastră nu sunteți cu el? Este poporul! Vreau să mă alătur aici un pic, e murdar după dumneavoastră! Incidentul a avut loc acum 2 zile la un protest organizat de Partidul Șor la Orhei. Din imaginile postate pe internet, se vede cum primarul din Jora de Mijloc, Marina Tauber, care avea o mătură în mână, se ia de jurnaliști. Dumneavoastră instigați oamenii să mă atace. Stigați la ură și la acțiuni. Du-te de aici! Tu să-mi spui! Du-te de aici, ți-am spus! Așa bun! Așa, frumos! Cam cu ce vrei! Du-te de aici! Ea cunoștea perfect că sunt din mass media, pentru că chiar în timpul protestului stiga și striga, făcea apeluri la mulțime, marș din Orhei, Radio Orhei, la gunoi, tot așa. Era vizibil că ea îi instigă, îi incite pe oameni să mă atace. Plângere către organele care au datoria de a face ordine și a pune la punct astfel de comportament ieșit din comun, mai ales că e vorba despre un demnitar local la poliție depusă. Cazul acesta este scandalos tocmai prin faptul că o persoană cu un funcționar public, un ales local, instigă la ură și la violență împotriva jurnaliștilor. Ar mai fi și o încălcare evidentă a codului penal, articolul 80, 1 și 2, care spune că intimidarea jurnaliștilor care se află în exercițiu funcțiunii, ori colegii de la Radio Orhei tocmai în exercițiu funcțiunii se aflau și încercau să discute cu oamenii și le puneau întrebări pentru a obține anumite răspunsuri. Iar comportamentul doamnei Tauberg este sub orice critică. El este ținut de un dosar penal și eu cer
Procuraturii Generale a Republicii Moldova, măcar de data aceasta, să se autosezeze, să întreprindă ceva. Purtătorul de cuvânt al Procuraturii Generale ne-a comunicat că instituția va examina acest caz doar dacă va fi sesizată. Acum câteva săptămâni, și Lanșor, condamnat la 7 ani de închisoare în dosarul BEM, a amenințat jurnaliștii într-un video plasat pe rețelele de socializare. Проплачені журналюги, які дозволяють собі писати гадості про людей. Я хочу вас предупредить. Як тільки я прийду к власті, це буде скоро. Кожного з вас ждет жесткая иллюстрация. Поэтому прекратите или вам будет больно. Все, вы достали. Я предупреждал. Marina Tauber, vicepreședinte al partidului Șor, a fost aleasă primară în Jora de Mijloc în urma scrutinului din 20 mai, obținând 61% din sufragii. Ea figurează în raportul Kroll, la fel ca și liderul formațiunii, primarul de Orhei. Ilan Șor a fost reținut în mai 2015 în dosarul Băncii de Economii și condamnat de prima instanță la 7 ani și jumătate de închisoare în penitenciar de tip semi-închis. O decizie definitivă încă nu există, iar Șor este în libertate. Străinii care circulă cu mașinile electrice vor vizita țara noastră și vor putea încărca fără grijă automobilele. Până la sfârșitul anului vor fi instalate 10 stații de alimentare la Chișinău și în alte câteva localități. Să amplasăm acele încărcătoare ca utilizatorul să poată folosi timpul său rațional. Ce poate fi vorba de mall-uri, rețele de alimentație publică, magazine mari. Ce spun șoferii despre proiect, dar și cât va costa, acesta aflați în câteva minute. Trupurile celor 6 moldoveni decedați în accidentul produs sâmbătă în orașul Caluga urmează să ajungă mâine dimineață acasă. Acestea vor fi aduse cu o mașină specializată pentru repatrierea cadavrelor. Astăzi au fost externate și 4 din cele 8 persoane rănite. Ele vor ajunge mâine seara în Moldova cu trenul. Ceilalți 4 conaționali spitalizați și vor continua tratamentul în Rusia. Tragedia s-a întâmplat sâmbătă când o mașină a intrat pe contrasens și a lovit în plin microbuzul înmatriculat în Republica Moldova. În urma impactului, oameni s-au stins, dintre care 6 moldoveni. Și-a găsit sfârșitul la locul de muncă. Un bărbat de 45 de ani din capitală a murit în timp ce se afla la serviciu la o fabrică de cablaj. Acesta ar fi avut dureri de inimă și brusc s-a prăbușit la pământ, susțin angajații companiei. Colegii de muncă ne-au spus că bărbatul se simțea rău de dimineață, spunând că are dureri de inimă. Într-un moment acesta pur și simplu s-a prăbușit la pământ. Vicedirectorul fabricii de cablaj unde muncea victima susține că și ieri bărbatul a fost lăsat să plece acasă mai devreme din motive de sănătate. Stătea la locul de muncă, a zis că e rău. A fost salvarea, da, salvarea cu părere de rău. A venit într-o oră. Bărbatul lucra de 2 ani la fabrică și suferea de hipertensiune, susțin cei din administrație. Unii angajați au rămas nedumeriți de cele întâmplate. Am auzit că a murit un om, dar ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, eu nu știu nic. Eu am venit, am intrat și am ieșit. Nu pot să vă spun spre caz, eu nu eram la fața locului. Potrivit poliției, bărbatul avea probleme de sănătate, urmează să fie efectuată expertiza medico-legală pentru a stabili cauza exactă a decesului. Prețurile la carburanți vor rămâne neschimbate pentru o perioadă de timp. Despre asta a anunțat astăzi Agenția pentru Reglementare în Energetică. Instituția susține că prețurile noi vor fi afișate după ce va fi stabilită o nouă metodologie de calcul. Prețurile plafon de comercializare cu amănuntul a produselor petroliere vor constitui 19,01 bani litru pentru benzină și 16,89 bani lei litru pentru motorină. Atât vor trebui să achite șoferii pentru benzină și motorină până când ANRE va modifica metodologia formării și aplicării prețurilor la produsele petroliere. Asta după ce pe 20 iulie deputatul neafiliat Vladimir Cernat a venit cu ideea de a schimba metodologia de calcul la carburanți. Proiectul de lege spune că ANRE ar urma să stabilească prețurile plafon odată la 3 luni și nu la fiecare 2 săptămâni, cum era până acum. Parlamentul a acceptat inițiativa și a votat în 2 lecturi proiectul de lege. Scandalul prețurilor mari la combustibil s-a declanșat la începutul acestei veri, după ce ANRE a stabilit tarife de aproape 20 de lei pentru un litru de benzină, un record de preț pentru ultimii ani. Acest lucru a indignat șoferii care au ieșit repetat în stradă să protesteze. Atunci Pavel Filipi a sugerat agenției să suspende majorarea, lucru care s-a și întâmplat peste noapte. La următoarele majorări, la fel, s-a renunțat după ce Ministerul Economiei a cerut asta prin instanța de judecată. O decizie luată de un judecător din capitală în favoarea unui avocat a scos la iveală o relație de rudenie dintre cei doi. Despre asta a aflat chiar bărbatul care a fost dat în judecată de avocatul său pentru că ar fi refuzat să-i plătească serviciile. De cealaltă parte, omul spune că i s-a cerut mai mulți bani decât prevedea contractul semnat. Judecătorul a negat că este rudă cu avocatul.
Toată povestea a început de la faptul că acum câțiva ani Vasile Gociu a fost acționat în judecată de avocatul său, care îi cerea pentru serviciile sale mai mulți bani decât era prevăzut în contractul încheiat între cei doi. Întâmplător sau nu, dosarul a fost repartizat și examinat la judecătorul Igor Mână Scurtă, care a activat atunci la judecătoria Ciocana și care s-a dovedit ulterior a fi nepotul avocatului. Mână Scurtă i-a dat câștig de cauză avocatului, iar între timp Vasile Gociu a aflat că cei doi sunt în relații de rudenie. Ziarul de gardă scrie că pentru a confirma acest lucru, familia Gociu a cerut o confirmare de la Agenția Servicii Publice, care a respins demersul și i-a redirecționat la CSM. Abia în primăvara acestui an a venit și răspunsul. Printr-o notă informativă, judecătorul Mână Scurtă a declarat că nu are nicio legătură de rudenie cu avocatul Volkov. Văzând că nu reușesc să demonstreze că Mână Scurtă cu Volkov sunt rude, Vasile Gociu a mers în satul de baștină a judecătorului și a discutat cu mama acestuia, care a confirmat relația de rudenie dintre avocat și fiul său. Discuția a fost înregistrată. Cumnatul nostru. Cine? Volkov. Dar trăiește în Chișinău. Fratele lui soțul meu o ține pe sora lui. Ah. E cu un avocat foarte bun, el e dosare de este, are și prin America și prin Israel. Așa, este, nu suntem rude apropiate, da? Nu prea duci în contact, fiindcă dacă a murit soțul meu... Mai mult, femeia le-a spus celor doi că fiul său colaborează cu avocatul Volkov în dosarele pe care le are la examinare. Procesul ăsta de lucru îi țin legăturile astea cu Volkov, din buchi are dosare prin Igor. Prin Igor are diferite dosare și apoi evidență că apărător, dacă să știi sau bude ceva, nu se poate asta. Era cam secret. Magistratul Igor Mână Scurtă, care activează acum la Curtea de Apel Chișinău, nu n-a răspuns la telefon pentru a confirma sau infirma aceste declarații, iar telefonul avocatului Vladimir Volkov era deconectat. Reporterii de la Ziarul de Gardă au reușit însă să discute cu cei doi. Avocatul a spus că acestea sunt murdării și că el nu vrea să discute la subiect. Ar fi murdării care n-ar fi adevărate. La fel și judecătorul în prima fază a negat că este rud în continuare. Încerca în timpul discuției să pun accent pe legalitatea obținerii acestor înregistrări audio cu mama lui decât pe problema în sine și pe faptul că ei sunt rude. Familia Gociu susține că acum când deține aceste înregistrări urmează să depună un demers repetat la CSM prin care va cere ca Mână Scurtă să fie sancționat. Serviciul de presă al Consiliului Superior al Magistraturii ne-a declarat că urmează să se informeze despre caz și ne-a spus să revenim mai târziu cu un apel. Ulterior, aceștia nu au mai răspuns la telefon. O rețea de încărcătoare pentru automobile electrice va apărea până la sfârșitul anului în Republica Moldova. 10 stații de alimentare vor fi instalate la Chișinău și în alte câteva orașe. Autorii proiectului spun că își doresc să determine tot mai mulți șoferi să aleagă mașinile electrice pentru ca mediul să fie mai puțin poluat. Din cele 10 stații de alimentare care vor apărea până la sfârșitul acestui an, 5 vor fi instalate în capitală, iar alte 5 pe teritoriul țării. Acestea vor fi incluse în harta internațională a stațiilor de încărcare, astfel ca și străinii cu mașini electrice să fie asigurați. Vom încerca să identificăm unde să amplasăm acele încărcătoare ca utilizatorul să poată folosi timpul său rațional. Aici poate fi vorba de mall-uri, rețele de alimentație publică, magazine mari, evident Bălțul, orașele de frontieră ca Cahul, Comrat. Autorii proiectului au dat asigurări că stațiile vor fi performante, iar timpul de încărcare va fi minim. Nu se știe cât vor trebui să plătească șoferii pentru o încărcare, urmând să fie elaborat un sistem de plată. Prețul însă va fi mult mai mic în comparație cu cel al carburanților. Vor fi cu atât... Nivelul de poluare va fi mai redus, adică este spre binele tuturor. Nu ne vom opri doar la amplasarea acestor încărcătoare, se va veni cu un pachet de stimulări legislative, modificări în legislație, ca să fie încurajată utilizarea mașinilor electrice. În ultimii ani și în saloanele de automobile din Chișinău apar tot mai multe mașini electrice. De exemplu, cu acest vehicul, care costă 29.000 de euro, puteți parcurge 280 de kilometri, după care veți fi nevoiți să-l încărcați pentru câteva ore la o stație electrică sau pentru 10 ore la o priză obișnuită. На работу спокойно неделю, в принципе, можете ездить. Пока клиентов особых нет, потому что запас хода нужен еще больше для людей. Они в путешествие собираются, а электрик – это как полностью городской автомобиль. Chiar dacă nu mulți sunt gata să-și permită un astfel de automobil, managerii de vânzări încearcă să convingă clienții că avantajele mașinii merită din plin banii. Никаких посторонних звуков не слышите. Полностью электрический автомобиль. В салоне закрывайте двери. Вы даже первое ощущение, которое возникает, вы как будто даже не завели машину.
А на самом деле вы уже едете. Numărul celor care au ales să circule cu automobile electrice în țară este foarte mic. Până la finele anului 2017, moldovenii au cumpărat doar 60 de mașini. Nu avem mașini electrice deoarece nu este infrastructură și nu este infrastructură deoarece sunt puține mașini electrice. Aici pot să vă dau un exemplu de vecinilor din Caucaz, Georgiei, crearea unei infrastructuri de încărcătoare de mașini electrice. Numărul acestora într-un an și jumătate a crescut de la 6 unități la peste 1000 și ceva. Na, bai. Da, desigur că mai ieftin, mai bine, mai econom. Mi-ar plăcea. Nu iubesc mașinile electrice, deoarece iubesc sunetul, în special la motoarele pe benzină. Astăzi, stațiile de alimentare pentru automobile electrice există doar în Chișinău și ar fi 5 la număr. Însă, din cauza numărului prea mic de vehicule, nimeni nu face coadă la încărcare. La această stație de alimentare, situată în fața unui centru comercial, șoferii își pot lăsa automobilele la orice oră din zi. Pentru a porni din nou la drum, aceștia au de așteptat între 2 și 6 ore în funcție de marca automobilului. Avantajul acestei încărcări este că aceștia nu vor scoate niciun bănuț din buzunar, spre deosebire de alimentarea cu carburanți. Pentru realizarea proiectului au fost alocate 9 milioane de lei. Banii vor fi oferiți de Fondul pentru Eficiență Energetică în colaborare cu PNUD. A fost aglomerație de dimineață la gara feroviară. Cei care vor să petreacă măcar o zi la mare s-au grăbit să urce în trenul cu destinația Odessa, care de ieri și până în septembrie va circula zilnic. La mare, la odihnă, doar pentru o zi și este o ocazie foarte frumoasă că trenul circulă în fiecare zi, pentru că am reușit să prind măcar o zi la mare. Câte bilete s-au vândut pentru cursa de astăzi, vă spunem în jurnal. Nu vrea să cedeze stadionul americanilor, dar se cere în vizită în Statele Unite. Igor Dodon susține că i-a transmis ambasadorului american la Chișinău, James Pettit, în timpul unei întrevederi, că este gata să efectueze o vizită de lucru în SUA. Asta deși nu va promulga legea privind transmiterea fostului stadion republican în proprietatea Statelor Unite. Igor Dodon susține că nu poate promulga legea privind transmiterea fostului stadion republican în proprietatea Statelor Unite pentru că nu este acceptată de societate. Am propus diplomatului să revenim la examinarea acestui subiect după alegerile parlamentare pentru a identifica în comun alte soluții mult mai convenabile pentru ambele părți, se arată în mesajul postat pe Facebook de Igor Dodon. Președintele susține că i-a propus diplomatului ca pe terenul fostului stadion să fie amenajat un parc sau construit un centru cultural. Pe de altă parte, în comunicatul emis de Ambasada Statelor Unite. Nu se vorbește nimic despre discuția privind acest subiect de către oficiali. Totodată, în mesajul postat pe Facebook, șeful statului susține că i-a spus lui James Pettit că este dispus să efectueze o vizită de lucru peste ocean. Dacă nu va promulga legea privind transmiterea fostului stadion republican în proprietatea Statelor Unite, Igor Dodon riscă să fie suspendat din funcție, așa cum s-a întâmplat în luna ianuarie, atunci când a refuzat să promulge legea antipropagandă și a respins candidaturile miniștrilor propuși de democrați. Deși terenul fostului stadion republican încă nu a fost vândut, guvernul a decis săptămâna trecută ce va face cu banii. Într-o hotărâre se spune că aceștia vor fi investiți în dezvoltarea infrastructurii sportive. La mijlocul lunii iulie, executivul a decis că stadionul republican se desființează, iar în locul lui va fi ridicat un nou sediu al Ambasadei Statelor Unite la Chișinău. Stadionul a fost demolat în vara anului 2007 la inițiativa prim-ministrului de atunci, Vasile Tarlev. Ministrul Grozavu trebuia să fie audiat astăzi pentru ultima oară în dosarul în care fostul primar este cercetat penal. Ședința însă a fost amânată după ce Dorin Chirtoacă a cerut recuzarea judecătorului. Procurorul de caz spune că avocații fostului edil tărăgânează astfel procesul. Nistor Grozavu trebuia să răspundă astăzi la întrebările adresate de avocații lui Dorin Chirtoacă. Însă audierea a fost amânată după ce fostul primar a cerut recuzarea judecătorului. A făcut-o pentru că... La întrebările adresate de domnul avocat, la un moment dat, avocatul domnului Grozavu, Iurie Mărgineanu, îi face semn procurorului să înlăture o întrebare, să se opună unei întrebări puse de domnul avocat Mali. Pe pagina sa de Facebook, Dorin Chirtoacă a făcut publică o înregistrare audio de la ședința de judecată. Domnule Chirtoacă, vă rog să luați loc, atât cu obiecțiile. Eu am obiecții, domnule. Poți să-l formulați la sfârșitul ședinței, pentru că se prelungește prea mult tot cercul respectiv. Alte întrebări. Cererea de recuzare a fost respinsă, iar Dorin Chirtoacă spune că între procuror și fostul său coleg de la primărie ar fi fost o înțelegere. Este un tandem, este o înțelegere aici între procuror și respectiv Grozavu. Pe de altă parte, procurorul Dumitru Robu susține că scopul lui Dorin Chirtoacă a fost de a tărăgâna procesul de judecată. Astăzi urma să fie ultima ședință de audiere a lui Nistor Grozavu. Declarațiile să fie date în fața judecătorului și nu cu fața la alte persoane,
Judecătorul a spus că ceea ce cerem noi se respinge și obiecțiile și toate cererile acestea noastre sunt circ. Audierea lui Nistor Grozavu va continua la următoarea ședință programată pentru 15 august. Dorin Chertoacă este acuzat de trafic de influență și corupere pasivă în dosarul parcărilor cu plată. El se declară nevinovat. O femeie de 44 de ani a fost transportată de urgență cu un elicopter smurdiaș de la Sângerei la Chișinău, asta după ce a suferit arsuri pe 40% din suprafața corpului. Unei arsuri prin flacără, cursul zilei de ieri, prezentă arsuri la nivelul toracelui anterior, abdomenului, membrelor superioare bilateral și regiunii cervicale anterioare. Pe tot parcursul zborului, pacienta s-a aflat în stare stabilă și a fost monitorizată de medicii de la Smurd pe stadionul Dinamo. Femeia a fost preluată de medicii din Chișinău și transportată la centrul de combustie. Potrivit doctorilor, ea ar fi încercat să se sinucidă. Aceasta este a 13-a intervenție aeromedicală Smurd realizată de la începutul anului în țara noastră. Vara e încă întoi, însă părinții care au odrasle la școală nu uită că toamna le va bate în curând la ușă. Pregătirile pentru noul an școlar au început, iar tarabele sunt pline cu toate cele necesare. Comercianții susțin însă că vânzările sunt mici și speră că vor crește spre mijlocul lunii. Odată cu apropierea noului an de învățământ, atât școlarii cât și piețele din capitală se îmbracă în straie noi de sărbătoare. Chiar dacă până la 1 septembrie mai este aproape o lună, comercianții și-au scos deja marfa la vânzare. Când ați la vânzare cu caiete? 3-4 zile. Așa? Și în aceste 3-4 zile cam cum sunt vânzările? Depinde de zi, ca la pescuit, când este, când nu-i. Tarabele abundă în nuanțele hainelor clasice de alb și negru. Pentru această bluză cam cât aș da? 280 lei. Părinții dau, jertfiesc și dau. Cea mai scumpă de la dumneavoastră de aici din butic care ar fi? 350 de lei, așa cu dânteluță, încă așa modele. Vânzătorii afirmă că cel mai greu le este părinților care au fete, pentru că pe lângă haine, punga li se umple și cu accesorii, colanți și funde care costă 10 lei până la 35 de lei. Ștrambii cam 20-50 de lei. Da. Dacă astăzi straceți linii, azi slabă vânzare. Părinții trebuie să bace însă mai adânc mâna în buzunar dacă pe lângă haine își doresc pentru copil și un ghiozdan nou. 300-350 de lei. Dar sunt prețuri diferite. Cu 2 săptămâni înainte de școală, merg. Eugen va merge cu ghiozdanul de anul trecut. Spune că e ca și nou. Azi însă a venit cu mama ca să-l umple cu caiete. A pregătit și o listă de acasă. Caiete, agende, de desenat, pix, creioane. A început așa de vreme pregătirile. Sunt nerăbdător că să mă duc la școală, că sunt prietenii, învățătorile. Alegerea este și aici bogată. Rechizitele sunt după gust, dar și după posibilități. Avem agende de 3-4 feluri, de la 10 până la 60 de lei. Avem caiete de 48, așa 6 lei, așa avem 4 lei. Foarte variat. Comercianții spun că vânzările sunt încă mici, au însă și câteva explicații. Mulți primesc salariu în partea a doua lunii. Astăzi ați vândut ceva? Da, am vândut. Cam cât așa s-a adunat la sfârșitul zilei? Câți bănuți? 1200. Bineșor față de zilele trecute. O familie cu un copil, dacă ar alege marfa cu un preț mediu, ar plăti pentru un ghiozdan 350 de lei, pentru o cămașă 350 de lei, pentru o pereche de pantaloni sau o fustă 250 de lei, încălțăminte 400 de lei și în jur de 250 de lei pentru o pungă cu rechizite. Trăgând linie, părinții ar trebui să meargă la cumpărături cu cel puțin 1600 de lei în buzunar pentru a lua strictul necesar pentru noul an școlar. Iar da, astăzi, ba, strada Nicolae Testimițanu nu a fost închisă așa cum anunțau ieri autoritățile, deși într-un comunicat emis de primărie se spunea că până pe 16 august va fi închisă o porțiune a străzii pentru a fi reparate rețelele termice. Cei de la Termoelectrica susțin că astăzi nu au desfășurat lucrări acolo. Cel mai probabil o vor face în zilele următoare, însă fără a anunța o dată anume. Responsabilii de la primărie ne-au spus că s-a creat această confuzie din cauza că Termoelectrica a solicitat autorizația pentru desfășurarea lucrărilor pe un termen mai mare.
Toată lumea vrea să profite de ultima lună de vară, așa că de dimineață gara feroviară a fost aglomerată. Încărcați cu bagaje, oamenii s-au urcat în trenul Chișinău-Odessa, care de ieri și până în septembrie va circula zilnic. Majoritatea dintre ei au plecat la mare. Responsabilii de la gară spun că pentru cursa de azi, la clasa 1 s-au vândut toate biletele. La ora 6:15, în interiorul gării deja se formase o coadă lungă, oamenii așteptând să treacă vama. Unii dintre ei aveau câteva bagaje, iar alții au plecat doar cu strictul necesar pentru plajă. Irina și-a luat cu ea costumul de baie și bună dispoziție. La mare, la odihnă, doar pentru o zi și este o ocazie foarte frumoasă că trenul circula în fiecare zi, pentru că am reușit să prind măcar o zi la mare. Ce ați luat cu dumneavoastră în bagaj? Nimic, doar costum de baie. Oamenii sunt încântați de faptul că trenul circulă zilnic la Odessa, așa că s-au grăbit să profite de ocazie. Мы в гости едем. Туда и обратно едем. Очень хорошо и удобно. La mare, mă duc pe familie, familia e acolo deja. E foarte bine. Adică dacă are toate comoditățile, aer condiționat și wifi. Casierii spun că pentru cursa de azi s-au vândut peste 130 de bilete din 256 în total. Persoane. 60. Trenul se pornește de la Chișinău la ora 6:45 și ajunge la Odessa în 4 ore. Returul se face seara la ora 18:45. Prețul biletelor variază între 142 și 185 de lei. Din 23 septembrie, trenul va reveni la orarul obișnuit și va circula de 4 ori pe săptămână, de joi până duminică. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Eu vă spun la revedere și vă doresc o noapte liniștită.